Bună ziua, frumoșii mei Capricorni, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi, așa cum am vorbit la toată lumea, despre de toate, da? Vom vorbi despre iubire, vom vorbi despre bani și sănătate în același video. Ca de obicei, începem cu iubirea pentru cei care aveți o relație și în descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre categoriile despre care vom vorbi. Așadar, începem cu frumoșii mei Capricorni, cei care au deja o relație, perioada iunie-iulie, da? Ultima jumătate a lunii iunie și prima jumătate a lunii iulie, dragii mei. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Hai să vedem ce se arată pe plan sentimental, emoțional în această perioadă pentru voi cei care aveți o relație. Care sunt energiile? 7 de cupe, 6 de monede și diavolul. Wow! Foarte interesant și mi se pare destul de pozitiv, aș spune, ceea ce văd. Avem două energii de iluzii foarte puternice aici. Ambele cărți vin cu acea ceață pe ochi, confuzie, iluzie. Și avem între ele acest minunat 6 de monede, care îl putem asocia, această carte, pardon, o putem asocia cu cartea Arcana Minoră, de la cartea Justiția, da? Cred că mulți dintre Capricorni încep să-și echilibreze, cel puțin din punct de vedere psihologic, aș spune, să-și echilibreze aceste, nu știu dacă se zice corect în românește, debilități. Da? Debilități ce înseamnă? Ceva care am un lapsus în momentul ăsta. Care mă face să mă simt incoerent, poate de multe ori îmi spun povești care știu că nu sunt coerente în mine, dar chiar și așa mă agăț de acele iluzii, să zicem așa, da? Pentru că diavolul ce face este că ne provoacă, hai să spunem așa, sau ne tentează să rămânem legați de o iluzie în concret. Simt că la nivel psihologic pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, pentru că aici vorbim despre relații, confuziile și iluziile tale pot fi legate de partenerul de viață, de cum funcționează relația ta, poate tu ai o relație toxică, dar îți face aici speranțe, pentru că 7 de cupe este un exces de imaginație, uneori pe pozitiv, alteori aici cu energia diavolului poate fi pe negativ, dar e vorba despre speranța că eu chiar dacă am o relație toxică sau partenerul meu este unul violent sau nu știu, poate eu sunt violent, da? Pentru că se poate citi viceversa întotdeauna când vorbim despre relații. Încep aici la nivel psihologic să-mi dau seama, băi, stai puțin că nu e ok așa, stai să mai cântăresc, stai să văd, stai să fiu corect, aici avem o nevoia de a cântări în continuare dacă e bine pentru mine sau nu. Să mai rămân în relația asta, să mai îmi fac eu vise și speranțe că totul va fi bine într-o zi. Un fel de energie de genul ăsta. Și ce spuneam înainte de slăbiciuni, ăsta era cuvântul, debilități, nu cred că e în românește, îmi cer scuze, dragii mei, dar mi se amestecă, știți, limbile în cap. Slăbiciunea mea de a mă agăța de o iluzie, da? Și aici e vorba de, la nivel psihologic, mulți dintre Capricorni vor încerca cel puțin să-și pună, să-și recapete, îmi vine să spun, echilibrul psihologic, pentru că aici e foarte multă confuzie psihologică sau a fost până acum, iar acum Capricornul începe să fie mai corect, să vadă ce din ceea ce trăiește în relația respectivă sau ceea ce gândește despre partenerul de viață sau despre el însuși este sau nu iluzoriu sau este sau nu o păcăleală mentală aici, da.
Wow, foarte intens, dar eu simt aici că este foarte pozitiv ce se întâmplă, dragii mei, în această perioadă pentru voi. 8 de bâte, 4 de cupe și justiția, vezi? Uite că vrea să-și facă apariția justiția. Capricornul este într-o perioadă karmică, probabil că încă nu s-a terminat, se apropie din nou, dragii mei, se apropie Pluto din nou în Capricorn și mie îmi lasă impresia, am mai vorbit despre Pluton Capricorn la voi câteodată, mie îmi lasă impresia că aici e vorba despre nu a îndrepta, ci a încheia cu adevărat într-un mod sincer, corect, un ciclu karmic. Dacă vorbim despre persoanele care vor fi afectate de Pluton Capricorn, eu cred că toți vom fi afectați într-un fel sau altul, dar în momentul în care, pentru că vorbim despre o retrogradare a unei planete, da? În momentul în care o planetă retrogradează, nu contează ce tip de planetă e. Nu, mulți avem cunoștințe doar despre Mercur retrograd, dar nu. Orice planetă care retrogradează ne face să ne regândim, da, la ceea ce nu am rezolvat până în momentul de față. Pluto este o planetă foarte radicală, care ceea ce vrea este nu să ne omoare, nu să ne, nu știu, să ne distrugă în niciun caz, ci vrea să ne facă să fim alții. De-aia vorbește despre transformare profundă, da? Renaștere, despre asta vorbește Pluto, să scoată diamantul din noi. În momentul în care retrogradează, acum va atinge doar ultimul grad din Capricorn, nu va intra mult mai mult, poate pe gradul 29, hai să zicem 28, cel mult, nu cred că va ajunge mai departe de atât. Dacă aveți planete pe gradul 28-29, gradul 0, unde se termină Capricornul și începe Vărsătorul, acolo, în casele respective, va fi unde voi veți încerca probabil să faceți o introspecție, o retrospecție, iar nu știu dacă e corect, da? O reîntoarcere, dacă vrei, în a analiza din nou, pentru că avem centrul analizei este, trebuie să pun lucrurile la punct, trebuie să fac și să termin odată pentru totdeauna ceea ce pentru mine este un dezechilibru cumva aici, în relația asta. Și probabil că voi sunteți în măsură să faceți în momentul de față, în această perioadă iunie-iulie, acea introspecție în toate speranțele voastre deșarte, că totul se va rezolva, că totul se va termina cu bine în relația voastră. Tot ceea ce până acum v-a ținut acolo captiv în această relație și era toxic și voi știați, dar vă alimentați din speranță, totul va fi pus pe masă. Adică aici vorbim despre o comunicare foarte, foarte realistă, îmi vine să spun, da? Foarte realistă. Aici am cărți care ne spun că Capricornul este foarte realist și va avea curajul să deschidă discuții după ce a analizat foarte bine situația psihologică în care se află, da? Și va pune această problemă pe masă, problema din relație, o va pune pe masă pentru ce? Pentru ca totul să fie ca la carte. Justiția ne vorbește despre corectitudine și echilibru, să fie corect și pentru mine și pentru tine. Poate că n-ați înțeles nimic până acum. Eu nu cred că n-ați înțeles, sigur ați înțeles tot, dar vreau să structurez un pic ca un bun ascendent Capricorn care sunt, să restructurez puțin și în 2 cuvinte să spun ce se va pune de fapt pe masă. Dacă tu trăiești într-o relație toxică cu speranța că ai avut întotdeauna speranța că, da, ok, lasă că o să trecem și peste asta, lasă că o să-și revină, lasă că nu o să mă mai bată, nu știu, poate fi orice, diavolul aici. Știți, eu când zic
Cuvântul diavol înglobează orice înseamnă urât în viața noastră. Poate să fie maltratare psihologică, fizică, nu știu, verbală, bate și copiii. De ce aici vorbim? Pentru că vorbim de relații, da? Urât, băutură, droguri, nu știu, jocuri de noroc, păcănele, toate chestiile astea urâte, da? Diavolul nu vine. Are, bineînțeles, și o parte pozitivă. Partea pozitivă este creativitatea, dar, bineînțeles, e o forță imensă de tras înspre negativ, da? Și văzând și 7 de cupe, n-am cum să nu spun că e pe negativ. Dar, să scurtăm, am zis că vreau să fac așa pe scurt 2 cuvinte. Tu vei conștientiza că nu mai poți să rămâi aici în acest context. Da? Tu sau partenerul de viață, înțelegeți-mă că trebuie să puneți în contextul situației voastre. Veți analiza foarte bine și veți fi foarte coerenți, îmi vine să spun, cu voi înși vă și veți spune, ok, stai așa, că am o grămadă de timp de când am speranțe și vise și niciodată n-am reușit să ajung acolo unde eu am crezut că voi ajunge, pentru că m-am alimentat din speranțe. Da? Și analizând această situație, hotărăsc aici, sunt foarte hotărât să deschid discuția și inclusiv discuția care se va deschide poate fi legată de discuție foarte reală și adevărată despre eu în relația asta niciodată nu am simțit iubit, sprijinit, nu știu, apreciat. Da? Deci aici vorbim despre o discuție din suflet și ar putea să fie nu neapărat o discuție în care să se ajungă la un ultimatum, ar putea, o parte blândă ar fi pentru unii dintre voi să ziceți ok, e ultima șansă pe care ți-o dau. Pentru alții dintre voi ar putea să existe aici o categorisire sau, mă rog, să fii foarte categoric și să spui am ajuns să-mi dau seama că nu am de ce să mai stau cu vise și speranțe pentru că niciodată nu mi-ai demonstrat nimic decât rău. Și atunci, punct. Se încheie, se separă, nu știu, vă divorțați sau cel puțin spuneți că așa nu vă faceți bine să mai rămâneți în relația asta. Iar pentru alții dintre voi ar putea pur și simplu să încercați prin această discuție foarte sinceră, dacă aveți cu cine, atenție, pentru că atunci când vorbim despre parteneri de viață, depinde ce fel de partener de viață ai. Că tu poți să ai un partener de viață așa care să-ți rupă oasele, de exemplu, sau să fie, nu știu, așa aventurieră sau diavoliță, femeia din viața ta, da? Și să te facă de cap, să te mintă, să te dea peste cap în toate felurile. Și aici e posibil sau, că vreau să continui, sau să ai un diavol cu adevărat lângă tine care te manipulează, te minte, totul psihologic. Și tu să cazi în această capcană, da? Capcană a minții tale că nu lasă că o să se schimbe și așa mai departe. Dar în același timp putem vorbi și de faptul că alții dintre voi puteți să aveți parteneri care au această parte negativă, urâtă, da? Care ar putea, într-un fel sau altul, de aia spun că unii dintre voi poate ajungeți la un pact să nu se mai întâmple ce se întâmplă între voi și nu e ok pentru o relație, să ajungeți la un pact cu această persoană în momentul în care se deschide discuția asta serioasă. Pentru că dacă ai un partener care într-adevăr este foarte puternic, autoritar și tu îl vezi ca pe o figură periculoasă, dar are și calități, este o persoană care probabil este corectă într-un fel sau altul, încearcă să-și mușamalizeze această, își ține în frâu într-un fel sau altul această fațetă urâtă, e posibil ca cu acest tip de partener, în momentul discuției atât de directe și clarificatoare, să puteți să ajungeți să transformați această relație, da? Wow, dar aici e vorba despre o
Evaluare, din nou evaluăm relația noastră și ce este urât în relația noastră. Despre asta vorbeam și când am făcut analogia cu Pluto care se întoarce înapoi în Capricorn acum. 4 de bâte, vezi exact ce simțeam să spun pentru ultima categorie de Capricorn care ar putea să ajungă la un tratat, să zicem așa, sau la un pact cu partenerul de viață. Cavaler de monede și pași de spade. Da, pentru voi cei din a treia categorie, aici avem rege de monede. Pentru voi cei din a treia categorie care veți ajunge la un pact cu partenerul de viață, dragii mei, va fi o mare lecție pe care o veți învăța fiecare dintre voi, da? Pentru că fiecare dintre voi, într-un fel sau altul, trebuie să fie corect. Hai să fim corecți, în primul rând, față de noi înșine. Care e, domne, partea asta atât de neagră pe care o avem fiecare? Toți avem o parte albă și neagră, dacă vreți, da? Pe scurt. Aici e vorba de a învăța. Pentru că energia justiției vine întotdeauna cu cum îți așterne așa dorn. Dacă în relația asta se scoate la suprafață numai partea neagră și nu facem decât să ne scoatem ochii, nu facem decât să ne aruncăm cu farfurii în cap, nu facem decât să, nu știu, toată ziua, nu știu, ne criticăm pentru că nimic nu face niciunul bun, da? Eu zic ție că ești, nu știu, nepăsător, că nu-ți duci măcar farfurile sau șosetele la coșul de rufe, tu îmi zici mie că, ce știu eu, tâmpenii, da? Dar ne arătăm doar partea asta și atunci în momentul să deschidem ochii și să ne acceptăm că fiecare dintre noi avem o parte neagră în noi și e vorba de a învăța. Hai să învățăm cum să facem, Doamne, să ne să învățăm să nu mai scoatem în evidență doar partea neagră, ci trebuie neapărat să scoatem și cealaltă parte a noastră, da? Într-o relație. Dacă vrem o relație echilibrată, pentru că aici intenția asta e. 4 de bâte și cavaler de monede, pe ultima filă, pe cum s-a format, ne vorbește despre a pune noi baze, a rearmoniza această relație. Nu se poate face, bineînțeles, până când nu am învățat ce comportamente am avut până acum, până nu facem încet, încet, într-un mod perseverent, să facem în fiecare zi, să ne comportăm într-un fel anume în fiecare zi pentru a păstra această structură a relației. Da? Capricornul caută o structură, dar trebuie să vedem că, de fapt, o relație nu poate avea o structură dacă trăiește sau se manifestă, ambii parteneri se manifestă într-un mod negativ, nu avem cum să avem o structură sănătoasă și armonioasă. De-aia spun că, din punct de vedere al întregii etalări, este o etalare pozitivă, indiferent că vorbim despre cei care veți pune punct și veți spune, gata, eu de acum înainte nu mai am de ce să stau cu tine, pentru că mi-ajunge cât m-am îmbătat cu apă rece și am crezut că o să te schimb și că, nu știu, nu mai vreau să trec prin iadul prin care am trecut alături de tine și voi cere divorțul aici sau direct voi pleca, pentru că aici poate fi o distanță pentru unii dintre voi. Voi, dragii mei, vă veți recăpăta foarte repede echilibrul interior, da? Pentru că aici e ca și cum plec cu capul sus. Știu că o să mă coste, o să-mi fie complicat, o să-mi fie greu să mă repun pe picioare, dar nu-mi rămâne altceva de făcut decât să mă pun pe picioare și voi munci pentru mine, da? De acum înainte voi învăța să fiu foarte atent cu cine intru în relații, pentru că pajul de spade este foarte protector cu el însuși, da? Bănuitor, poate să fie, încercați să nu cădeți în extrema cealaltă și să încercați să trăiți întotdeauna în coerență cu voi, pentru că de-aia este o carte a armoniei. Da? Iar pentru categoria a doua despre care vorbeam, că a fost prima, unii dintre voi veți spune acest adevăr, cum am zis, că unii veți divorța, unii veți ajunge la un pact și alții dintre voi probabil că hai să spunem așa, veți încheia acel ciclu karmic despre care vorbeam cu Pluto, cu reîntoarcerea lui Pluto. Că va fi
o separare și pentru voi ar putea să fie, dar ar putea să fie una scurtă, să zicem așa. Ajungeți la înțelegerea între voi să stați o perioadă fiecare, să fiți în case diferite, ca să vedeți dacă să ajungeți cumva, îmi vine să zic, la concluzia, ambii parteneri să ajungă la concluzia dacă această relație ar putea să se mai reconstruiască odată. Da. Dar aici nu am o concluzie a acestei etalări pentru că e vorba de hai să ne dăm un timp. În această perioadă veți hotărâ să vă dați un timp să vedeți dacă se mai poate face ceva sau nu și depinde, bineînțeles, de partenerul pe care îl aveți, așa cum am explicat mai devreme. Energia ta este una hotărâtă, este una care nu se mai... Îmi vine să zic, care nu vrea să se mai păcălească. Ești foarte realist și ești foarte ca și cum, băi, eu nu mai am nimic de pierdut în viața asta. Aici e vorba despre un Capricorn foarte hotărât, care zice, eu știu ce vreau, știu ce am, știu cu cine mă joc, sau, știu cu cine dansez, cum se zice, nu? Că știu pe cine am lângă mine, așadar Capricornul nu mai acceptă lucruri sau evenimente care să nu fie bune pentru el. Pentru că aici îți dai seama că tu meriți să fii tratat într-un mod corect. Foarte interesant. Wow, dragii mei, cred că etalarea asta o să iasă de o oră. Nu mai am altceva pentru voi. Hai să vedem ce e singuri. Foarte interesantă etalarea celor care au o relație. Capricornii mei frumoși, voi cei singuri, burlaci sau separați, divorțați, nu știu, ia uite ce sar cărțile la voi, agitație aici, să vedem care va fi energia sau care vor fi energiile în perioada iunie-iulie pe plan sentimental pentru voi. Uite-l, că-l văzusem, s-a întors în momentul în care am simțit că e agitație, 10 de spade. Foarte pozitiv 10 de spade ca fiind prima carte. Rege de bâte și rege de spade. Wow! Unii dintre voi probabil că terminați aici mie vine să spun o poveste cu cineva. Nu, aici știu, vorbim despre cei singuri. Atenție, vreau să spun altceva. Terminați o poveste dureroasă în legătură cu cineva. Poate fi povestea care încă pe voi vă ținea captiv în sentimentul de victimă. De când am avut relația asta, poate tu ai avut o relație care s-a terminat într-un mod urât, într-un mod de trădare, da? Ai fost, nu știu, au avut loc, nu știu, triunghiuri amoroase sau ceva de genul. Trădarea a fost foarte mare, dezamăgirea a fost foarte mare din partea unei persoane cu care tu ai avut o relație, da? Ce vedem aici? Că tu în sfârșit te ridici în picioare în această perioadă, zici gata, hai că mi-ajunge cu plânsul, mi-ajunge cu drama, mă ridic în picioare și ce naște din tine așa sau ce se naște din tine se nasc două forțe. Atenție că sunt forțe foarte diferite. Sunt două energii, una foarte rece care da, ne poate caracteriza Capricornul. Capricornul nu este o persoană fierbinte, dragii mei, ne place sau nu să recunoaștem, nu e. Capricornul este foarte, hai să zicem așa, realist și este foarte pragmatic, da? Dar se integrează aici această energie de stăpân pe mine și conștient, foarte conștient că am o viață, am o vârstă, am chef să-mi refac viața. Aici e vorba despre Capricornul care se ridică în picioare pentru că vrea să-și refacă viața. Într-un mod conștient, într-un mod pragmatic, da? Hai să vedem ce este în continuare. Foarte interesant și la voi. 6 de cupe. Se termină conexiunea aia cu trecutul. 3 de spade. Îmi place ce văd. Și steaua. Foarte frumos. Unii dintre voi probabil că ați avut aici ați avut o ghidare sau ați avut
Pe partea spirituală, pentru că steaua întotdeauna vine cu mesaje din univers, mesaje pe care nu le înțelegem sau cel puțin sunt mesaje pe care, nu știu, poate astrologia te-a putut ajuta într-un fel sau altul să descoperi ceva la tine. Dacă nu, aici putem să vorbim despre luminița de la capătul tunelului, da? E ca și cum, băi, în sfârșit încep să-mi dau seama, să văd cu adevărat, cu mintea coerentă, da? Să văd luminița de la capătul tunelului, dar în același timp sunt foarte conștient că întotdeauna exista luminița aia, dar până acum n-am avut puterea să mă ridic de aici, da? Pentru că a apăsat foarte tare, din câte vedem aici, combinația asta este una extraordinar de relevantă, care ne spune că, bineînțeles, ai stat foarte mult timp în această mare dezamăgire. N-ai avut forță să te ridici, n-ai avut forță să spui gata, inimă, vindecă-te odată. N-ai avut. Dar acum ai. Poate te-ai lăsat inspirat aici. După cum am zis, poate un ghid spiritual pentru unii dintre voi, poate pentru alții dintre voi a fost pur și simplu că în voi s-a născut acea cumva regenerare, îmi vine să spun, cu steaua și se produce vindecarea, dar pentru că am devenit conștienți în timp că nu ne folosește cu nimic să stăm îngropați, îmi vine să spun, sau să stăm în energii în care în care simțim că suntem morți, dar în același timp vii, da? Și aici e vorba despre conștientizare. Hai să vedem în continuare. Rege de cupe, foarte interesant. Voi mai spune o variantă, așa că nu plecați încă. Dacă nu vă regăsiți și îndrăgostiții. Foarte interesant. Ne vorbește și de o altă variantă aici, de încă o variantă, pardon, la capătul cărților avem 2 de bâte. Voi continua cu ce am spus până acum. Vorbim despre o vindecare, după cum am spus, și în același timp vindecarea este sufletească, este corporală, în cazul în care, de exemplu, ați fost și bolnavi sau cel puțin, hai să zicem așa, ați căzut la pat într-o depresie impresionantă în momentul în care ați terminat relația cu fosta voastră persoană, da, pe care ați iubit-o. Aici vedem această vindecare emoțională, vedem faptul că vei fi mult mai încrezător că tu vei putea. De ce nu? Da? Pentru că aici Capricornul este foarte coerent și este să se împuternicește sau într-un fel sau altul își recuperează puterea și încrederea personală. Și va spune, eu sunt sigur că acum că sunt vindecat, voi putea să am curajul, să am încredere în mine și să mă apropii de alte persoane. Da? Deci este foarte pozitivă etalarea voastră. Aici vedem 2 de băte care ne spune că energia ta este una de introspecție. Vorbeam la cei care au o relație despre reîntoarcerea lui Pluton în Capricorn și aici vorbim despre același lucru. Cumva mă duc în trecut, îmi evaluez trecutul din momentul 0 în care s-a întâmplat tragedia asta în viața mea, poate pentru unii dintre voi a fost moartea partenerului, dragii mei, și normal că durerea a fost foarte mare, a fost foarte greu să vă ridicați în picioare, dar acum în sfârșit se întrezărește o luminiță care zice că poți să te, hai să nu exagerăm, să te reîndrăgostești, dar poți să fii conștient că te poți încrede într-un fel sau altul în viață, da? Să ai credință, pentru că steaua vine și cu credință, credință și încredere în tine și credință în viață că vei putea să mai găsești pe cineva care să fi fost, cu care să te poți conecta, da? Aici este vorba despre unii dintre voi. În sfârșit o să reușiți să vă ridicați în picioare și de ce nu să și cunoașteți în această perioadă pe cineva. Și spuneam despre acest 2 de bâte că face acea introspecție din trecut și până în prezent și de aici vedem această combinație minunată de cărți care ne spun că vei
termina în sfârșit acea perioadă tristă și dureroasă din viața ta. Pentru alții dintre voi, putem să vorbim despre o trădare. Asta doar în cazul în care sunteți singuri, da, borlaci, dar aveți deja pe cineva așa cu care, hai să spunem că tatonați terenul dacă nu a fost neapărat o legătură foarte interesantă. Pentru unii dintre voi cred că erați... unii dintre voi vedeați cu claritate într-un fel sau altul unde va ajunge relația asta. Probabil că unii dintre voi v-ați făcut o mare speranță că și cealaltă persoană este la fel de îndrăgostită ca și voi de ea. Da. Ei bine, aici ce vedem este că e posibil să fii foarte dezamăgit de persoana asta, pentru că ori tu vei afla niște lucruri din trecutul acestei persoane care nu-ți vor plăcea, lucruri care nu-ți vor plăcea. Te vei simți atât de trădat și atât de rănit, încât probabil pentru o perioadă îți vei pierde speranța că între voi va putea fi ceva mai serios. Da. Nu știu dacă e vorba despre, n-aș spune neapărat că este o bârfă, ar putea să existe o persoană invidioasă aici, pe tine sau pe cealaltă persoană și să dea din gură așa iurea, pentru că suntem și într-o perioadă, dragii mei, cu Jupiter în Gemeni, toată lumea exagerează, toată lumea poate să pună botul la orice vrăjeli. Și aici e vorba despre atenție, pentru că e posibil ca această dezvăluire, da, pentru că eu nu cred că e o trădare din partea acestei persoane. Sau poate, dacă, nu știu, dacă vă cunoașteți de mult, poate că această persoană ți-a ascuns într-un mod voit anumite lucruri. Probabil ca să nu-ți facă rău, nu ți-a zis de la început ceva din trecutul acestei persoane și această persoană care am zis că e posibil să fie o persoană invidioasă, face rău, pentru că aici manipulează în așa fel cuvintele, încât să te simți trădat, umilit și așa mai departe. Manipulează aceste cuvinte pentru că este o persoană mărșavă, îmi vine să spun, și invidioasă. E ca și cum nu-i place să vadă pe alții că sunt fericiți, că sunt îndrăgostiți. Sau cel puțin nu-i place să te vadă pe tine. Poate fi, de ce nu, un fost sau o fostă persoană din viața acestei persoane cu care tu ești. Da? Poate fi așa ceva. Eu aș spune să încercați să fiți cât mai vezi, foarte interesant, aici se transmit niște mesaje foarte tari. Pe o altă diagonală avem combinația asta. Între tine și cealaltă persoană va exista, probabil, nu știu, o scoatere de ochi aici. Da? Pentru că tot ce înseamnă spadă e critică, dragii mei. Și probabil că vei face urât în fața celelalte persoane și vei spune, nu mă așteptam să aflu așa ceva de la tine, nu mă așteptam să îmi faci așa ceva, nu știu, habar n-am, dragii mei, ceva de genul ăsta aici se simte foarte, foarte puternic, da? Acum, are potențial să se repare această persoană dacă sunteți conștienți. Dacă sunteți conștienți. Pentru că aici e momentul să privești în urmă. Cum este de fapt, de când ai cunoscut persoana asta, să zicem așa? Cum a mers relația voastră până în momentul de față? Pentru că aici poate să vină oricine și să spună orice, da? Și dacă și persoana asta are un trecut al ei și nu a vrut să spună, să-ți povestească despre ce a făcut ea în trecut, de ce să te doară de tare? Hai să fim serios. Și dacă acum vreau să mă duc într-o extremă în care să vă fac să înțelegeți că viața, dragii mei, e altceva în momentul de față. Pentru că e posibil, hai să vorbim în cazul domnilor, de exemplu, ca tu să fi cunoscut în ultimile luni o persoană, o femeie de care te-ai îndrăgostit. De ce nu? Acea persoană, să spunem, în extrema asta în care vreau să mă duc, este să afli că această persoană poate a fost prostituată în trecut. Aici ar putea să fie
că îți cade cerul pe tine. Da? Atât de mare poate să fie sentimentul de trădare. Și atunci, tu aici trebuie să te întrebi. Băi, de când am cunoscut eu persoana asta și până în momentul de față, totul între noi a fost magic, totul între noi a fost super mișto. Puteam să creștem aici, să avem un viitor minunat împreună. De ce să nu mă... Să nu mă uit doar ce putem să avem din momentul ăsta încolo, de când s-a aflat panorama asta de veste, da? De ce să nu mă uit doar înspre ce a fost frumos între noi și ce viitor putem să avem și să stau aici și să jelesc și să-i scot ochii, că nu mi-ai zis că ai fost prostituată. Ce mai contează fiecare dintre noi avem un trecut, nu? Și tu cred că ai un trecut. Poate da, nu vorbim despre o extremă atât de mare, că poate n-a fost prostituată, poate ce știu, a avut, nu știu, s-a iubit, ia-o cum vrei, s-a iubit cu cei mai șmecheri din țară. Nu contează. De ce vrei să te uiți doar la vai, Doamne, ce umilit mă simt, atâta timp cât tu chiar erai îndrăgostită de persoana asta? Mă rog, povestea poate continua, dar pot să spun mai multe variante, dar nu vreau să mă lungesc atât de mult. Dragii mei, dacă... Da, eu vă aștept la comentarii. Extrema asta pe care am zis-o este una foarte, foarte extremă, pentru că am vrut să se vadă cât de mare poate fi această durere, dezamăgire, da? Dar cât de puțin poate însemna, pentru că aici avem iertare, ar fi mai bine să ierți, nu să ierți că nu ți-a făcut ție nimic. Femeia aia are trecutul ei, nu e treaba ta. Dacă tu te-ai îndrăgostit de ea, ai avut un motiv pentru care te-ai îndrăgostit de ea. Ce a făcut în trecut cu viața ei nu are de ce să te intereseze și să te doară atât de tare. Poate ziceți că sunt nebună, dar ar trebui să fim un pic mai deschiși din punct de vedere mental. Și atunci privește doar la a trece peste, da? Steaua zice, vindecă-te de asta că nu-i povestea ta. Nu mai pune botul la invidioși ăștia care nu vor să fie alții fericiți. Cam asta e ceea ce pot să spun. Da, o să vedem comentariile. Da, Capricornul e complicat în a trece cu vederea niște lucruri, mai ales dacă se simte umilit. Dar, dragii mei, nu știu care este extrema în care s-a întâmplat la voi. Eu am vrut să spun extrema asta ca să fie exemplu foarte pe înțelesul tuturor, da? Ok, hai să vedem, trecem la bănuți și sănătate, să vedem perioada iunie-iulie cum se aspectează din punct de vedere financiar și fizic, să zicem așa, da? Ok, hai să vedem. Nouă de monede, foarte frumos. As de bâte, rege de spade și aici. Ești foarte lucid. Ai un proiect pe rol din câte observ, un proiect care îți va aduce un statut foarte bun din câte se observă, o siguranță materială. Vorbim aici pentru unii dintre voi de a fi propriu, nu neapărat de a te întreține singur, da? Noule de monede ne arată o persoană independentă care lucrează pe cont propriu și își face un renume. Aici vorbim despre un statut, da? Un renume de persoană corectă, un renume de persoană sinceră. Nu știu despre ce proiecte vorbim, poate să fie, dacă nu e vorba de un proiect, ar putea să fie pentru alții dintre voi o discuție cu șeful vostru, în cazul în care vorbim despre un job, în care voi să vă impuneți punctul de vedere într-un fel sau altul, poate în privința banilor, poate vreți să cereți o mărire de salariu. Deci aici este intenția unei discuții pentru unii dintre voi care are legătură cu stai mă șefule că eu valorez mai mult, da? Păi ce facem aici? Și aici avem discuții cu șefii. Ok, hai să vedem mai departe. Turnul, wow, interesant. Diavolul și magicianul, vai, aceste combinații nu se văd întotdeauna, dragii mei. Wow! Câtă putere!
Pentru cei care aveți de deschis o discuție cu șeful vostru, dragii mei, aici se vor spune multe lucruri urâte, multe lucruri pe care voi le-ați suferit acolo, în acest job. Multe lucruri în care e ca și cum vei spune că sclavia s-a terminat de mult, da? Aici îți recuperezi puterea în totalitate, puterea personală. Deci ai o forță să vergi din tine în momentul ăsta tot ce până acum ai înghițit. Ai făcut pe sclavul probabil o grămadă de timp și acum zici nu mai, deci nu mai există așa ceva. Capricornul nu mai acceptă sclavie. Wow, îmi place, bravo, bravo. Pentru cei care aveți proiecte, dragii mei, aveți o putere de creativitate imensă, imensă. Nu știu ce inspirație aveți, de unde aveți inspirații, pentru că aici vă cad fise după fise. Se aprinde bec după bec, după bec, după bec în mintea voastră ca să puteți să creați acel proiect pe care îl aveți, da? Pe lângă faptul că ești foarte coerent și pe lângă faptul că te valorezi foarte mult și spui, băi, eu sunt în stare să fac o grămadă de lucruri, și ce fac foarte bine structurat și aici vedem puterea creației din punct de vedere al proiectelor și aici vedem nu că sunt multe idei, sunt pașii pe care tu trebuie să-i faci. De-aia spun că se aprinde bec după bec după bec în proiectul ăsta pe care vrei să-l inițiezi, da? Ești extraordinar de creativ. Găsești unelte să poți să creezi acel proiect sau să pui pe piață acel proiect care probabil, unelte pe care probabil până acum nu le-ai văzut. Da? Aici se face un click mental, aici Capricornul își redescoperă o parte a lui de care nu era conștient până acum. Poate tu ți-ai zis de multe ori, eu nu sunt în stare să fac aia, să fac aia, să fac aia. Ei bine, acum da, vei vedea foarte multe lucruri la tine, foarte multe calități vei vedea. Marea Preoteasă, unii dintre voi proiectele sunt legate de partea spirituală, dragi mei. Azi de cupe, iubiți ceea ce faceți, wow, și temperanță. Și asta aduce pace, liniște, pentru că atunci când iubești ceea ce faci, dragii mei, n-are cum să fie altfel, decât foarte bine. Ia uite, împărăteasă. Vei fi, hai să zicem așa, te vei simți ca un împărat, ca o împărăteasă. Te vei simți în sfârșit pe tronul tău care ți se cuvenea sau ți s-a cuvenit întotdeauna. Pentru unii dintre voi, după cum am spus, este ceva legat de proiectul ăsta creativ, e legat de, poate fi de vindecare, poate fi de învățătură, de profesorat ar putea să fie, psihologie, de ce nu, drepturile omului, atenție, mi se transmite aici un mesaj de genul ăsta, deci tot ceea ce voi creați este în beneficiul și să fie într-un mod corect în beneficiul celorlalți. Aici nu e vorba despre ceva egoist, eu vreau să ajung pe tronul meu de împărăteasă pentru că, nu știu, așa vreau să fiu egoist, că sunt materialist. Nu, aici nu vorbim despre materialism, aici vorbim despre realitatea Capricornului în care zice eu vreau să fac ceva, dacă creez ceva, vreau să creez ceva pentru ceilalți, în care să-i ajut, să-și echilibreze, de ce nu, viața, energiile, să învețe, să fiu un ghid spiritual într-un fel sau altul pentru persoane. Poate fi un proiect care e legat de internet. Băta întotdeauna ne vorbește despre internet. Terminăm cu temperanța. Temperanța, ce ne spune, dragii mei? Echilibru, pace, liniște și ca și cum în sfârșit mi-am găsit locul, în sfârșit m-am așezat unde se așează lucrurile așa cum trebuiau să se așeze de mult timp, dar până acum, dacă probabil nu m-am pus în valoare atât de mult sau n-am pus obiectivul ăsta, proiectul ăsta, nu i-am dat atât de multă atenție, în momentul de față îi voi da atât de multă atenție încât se aprinde bec după bec după bec, după cum ziceam, da? Foarte tare, dragii mei,
Mă bucur să văd acest aspect. Din punct de vedere al sănătății, vedem un Capricorn care este mult mai atent la partea lui fizică, da? La corpul lui. Este mult mai atent la ce mănâncă, cum se îmbracă, se pune în valoare, este mult mai elegant. Da, o să ziceți, da, ce legătură are eleganța cu sănătatea? Are, că tu te duci așa și te uiți în oglindă și zici, băi, am 5 kg în plus sau 10 și zici, nu-mi place și trebuie să fac ceva. Și aici încep să mănânc mai bine, să-mi cumpăr haine care să nu-mi stea așa pe șunci, să mi se vadă toate șuncile colăceii, mă duc și îmi cumpăr haine un pic mai, așa, mai largi, până când reușesc să slăbesc, de exemplu, da? Vorbim despre renunțare. Aici este o hotărâre foarte mare din partea unora dintre voi, renunțarea la tot ce a însemnat adicție. Pentru unii dintre voi, dacă ați avut probleme, nu știu, cu ce-o fi, nu contează, alcool, pastile, mâncare în exces, da? Pentru că diavolul întotdeauna vine cu un exces aici, e renunțarea la tot ce îmi făcea rău din punct de vedere fizic, da? Din punct de vedere al sănătății, bineînțeles. Începi o nouă, n-aș spune neapărat că începeți diete, dar pur și simplu începeți să conștientizați că trebuie să vă iubiți corpul, pentru că corpul ce este, dragul meu Capricorn, dragii mei, ce e corpul nostru? Vehiculul cu care noi ne mișcăm. Dacă nu avem grijă de el, atunci totul se poate duce de râpă, dar conștientizarea că trebuie să renunț la tot ce îmi face rău și să pun mâna da? Să încep să fac, pentru că aici e ca și cum, precum în cer așa și pe pământ, dacă eu gândesc într-un mod pozitiv că, băi, nu-mi face bine alcoolul, nu-mi face bine, nu știu, chipsurile, dulciurile, habar n-am, toate prostiile care le mâncăm cu toții, că toți mâncăm prostii, nu face bine atât de mult exces. Hai, încet, încet, renunț, da? Pentru că de-aia vorbim, renunțăm la adicții, de care o fi ele. Și atunci, bineînțeles că, precum în cer așa și pe pământ, sunt optimist și zic, eu trebuie să am grijă de mine, să-mi iubesc corpul, să pun mâna, să învăț să am grijă de el și atunci, bineînțeles, aici se produce tot felul de echilibrări ale dezechilibrelor anterioare. Nu pot să spun altceva. Alții dintre voi, atenție un pic la, da, deci este totul în jurul fizicului, atenție la, spun mereu, oase rupte, pentru că turul întotdeauna vine cu oase rupte, mare grijă la, așa, să fiți cumva, dacă vă ațâță cineva, pentru că diavolul ăsta întotdeauna vine cu ispită, dacă vă ațâță cineva, n-ai curaj să sări, nu știu, poate stai la parter și totuși parterul ăla e un pic mai înalt, așa, și zice, n-ai curaj să sări după masă, da? Aici e o ispită. Cineva te ispitește să faci prostii și îți rupi vreo mână, vreun picior. Mare grijă cu acest aspect. Pentru că sunt doar așa de ăștia care te provoacă. Aici în Spania sunt foarte mulți care, copiii ăștia, mai ales tineri de 20 de ani, 18, 15, nu știu, toți sunt, n-ai curaj să faci aia, n-ai curaj să faci aia. Cam asta este aici. Că nu e vorba de că te manipulează, că e o persoană rea, nu, e pur și simplu o persoană ațățătoare și dacă te ațăță și tu zici, ce, eu nu pot, pot, și săr acolo și, pardon, m-am lovit, sări și te duci și îți rup capul, da? Despre asta e vorba aici. Atenție, atenție la toate ispitele care vin către voi, așa să vă ațățe că vezi, Doamne, n-ai curaj să faci aia. Nu cădeți în plasa asta, dragii mei, că întotdeauna ajungem noi să suferim, o să stai acasă așa pe pastile, o să stai cu analgezice, mai bine deschide ochii un pic și vezi dacă într-adevăr e necesar să faci așa o bravură de asta ca să poți să demonstrezi că tu ai curaj. N-ai de ce să faci așa ceva. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte lung a acest video, vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ceau!